Salut! Duminică, pe 27 septembrie, vor avea loc alegerile locale, unde va alege nu doar noul primar, ci și noii consilieri locali. Consiliul local este practic un mic parlament care se întrunește de regulă o dată pe lună și decide ce proiecte vor fi realizate în respectiva localitate. Apoi primarul și echipa sa trebuie să pună în practică acele decizii, la fel cum face și guvernul. Diferența e că la nivel local, primarul este cel care propune proiectele, iar consilierii le dezbat și le aprobă sau resping după caz. Însă nu doar primarul, ci și consilierii pot depune proiecte. Cu câteva zile înainte de ședință, consilierii primesc documentațiile aferente fiecărui proiect, le analizează în detaliu în cadrul comisiilor de specialitate, juridic, urbanism și altele, apoi se întrunesc în ședința de consiliu, unde votează pentru aprobarea sau respingerea lor. Ședințele de consiliu sunt publice, adică oricine poate participa sau poate chiar cere să ia cuvântul. Dacă voi ajunge primar, voi propune următorul format. Toate ședințele vor fi transmise live video. Atunci când sunt subiecte de larg interes, iar vremea permite, putem ține aceste ședințe afară, astfel încât cât mai mulți oameni să poată participa. Înainte să înceapă votul pe proiecte, ședința va avea o oră a cetățeanului, unde oamenii implicați în comunitate pot veni și prezenta probleme cu care se confruntă în zona sau pe strada pe care locuiesc. Apoi, conform legii, consilierii pot interpela primarul, viceprimarul sau director din primărie în legătură cu diverse proiecte sau probleme din localitatea lor. Abia apoi urmează dezbaterea pe ordinea de zi și votul pe fiecare proiect. Astfel, o ședință de consiliu local devine un moment important pentru comunitate, unde oricine poate participa sau cel puțin vedea ce se discută și cum se votează. Dacă nu ai auzit până acum de ședințe publice de consiliu local, nu știi cine sunt consilierii și ce votează în fiecare lună, înseamnă că a venit momentul pentru o schimbare. Votează candidații USR Plus de oriunde te afla, iar dacă locuiești în Mogoșoaia, votează Iosif Rodan pentru primărie. Intră pe site-ul iosifprimar.ro pentru mai multe detalii, idei și soluții pentru Mogoșoaia, dar nu numai. Ne vedem la vot pe 27 septembrie.